nu fac corect. Ideea e că ora de plecare este la 10. Eu plec la 9. Deci nu e corect. Ei pleacă la 12, la 1, pula mea. Ca să doarmă mai mult dimineața. Morților își fac treburile acasă și cine știe ce își fac ei. Nu mă vere la 12, 1 după amiază. În loc să pleci la 10, el pleacă la 12 după amiază. Ești nebun, la 1. Dumnezeu. Ca să scoată ore multe, știi ce zic? El pe foaie pune că a plecat la 10, dar el pleacă la 12. Mi-a dat bani, coaie. Ce? Sexism. Ce înseamnă asta? Nu știu. 60 de lei pe chat. Păi ce am scris eu ceva pe chat? Păi pentru sexism ți-a dat.